Mâine va intra o concurentă nouă în casa mireasa și băieții vorbeau despre ea mai în glumă, mai în serios. Ionuț îi spunea lui Adin că are 23 de ani, exact cât are și el, ce îi trebuie mai mult, iar Adin întreba, dar una de 32 de ani nu poate să vină? Și băieții întrebau 32, probabil credeau și ei că au înțeles greșit și Adin a spus, păi ce are? Băieții întrebau, dar ce ai vrea să vină una să te crească pe tine? Și Cristian îi zicea, și dacă vine fata asta și spune, Adin, te vreau și tu pe ea. A intervenit și Ionuț atunci și a zis, nu, eu cred că pentru a-i plăcea lui Adin de fata asta trebuie să vină și să spună, mie îmi place de Liviu mai întâi. A continuat gluma Ionuț și zicea, mie trebuie să-mi spună că îi place de Sorin mai întâi și lui Alex de Ionuț.